Nașterea de prunci implică mai ales obligația părinților de a-și dedica viața educării copiilor în credință și dragoste de Dumnezeu. Precum educația unui copil începe încă din pântecele mamei lui, tot așa, trăirea unei vieți curate se impune copilului încă din primele clipe de viață. Astfel, tot ce simte copilul, tot ce vede și aude, tot ce miroase și tot ce gustă, precum și tot locul în care ajunge, trebuie să fie vrednice și cuvincioase, favorizând creșterea lui firească în dragoste de Dumnezeu și de aproapele. Datorită faptului că părinții săvârșesc adesea păcate înaintea copiilor lor, iar gândul inimii omului se pleacă la rău din tinerețile lui, cum se spune la Facere, capitolul 8, versetul 21, părinții sunt datori să îi deprindă pe cei mici cât mai devreme cu armele duhovnicești ale vieții creștine, postul și rugăciunea. Este nevoie de multă dragoste și de discernământ din partea părinților, însă și de perseverență, bine știind roadele binecuvântate ale rugăciunii și postului. Mântuirea părinților, chiar și atunci când ei sunt oameni buni și iubitori de Dumnezeu, depinde în mare măsură de copiii lor. Părinții sunt trași la răspundere pentru păcatele copiilor, mai ales atunci când nu au făcut tot ce le-a stat în putință pentru creșterea acestora în dreapta credință. La 1 Timotei, capitolul 5, versetul 8, auzim: cineva care nu poartă de grijă de ai săi, iar mai ales de casnicii săi, s-a lepădat de credință și este mai rău decât un necredincios. Spre acest lucru ne atenționează și Sfântul Ioan Gură de Aur, zicând: cine este nepăsător față de copiii săi, deși în celelalte este râvnitor, acela va fi pedepsit aspru pentru acest păcat. Toate trebuie lăsate la o parte și, în primul rând, să fie grijă pentru copii, pentru a-i educa într-o învățătura și cercetarea Domnului. Un caz edificator este cel al preotului Eli, care a fost pedepsit cu moarte năpraznică, despre care Dumnezeu a spus prorocului Samuel zicând: eu i-am spus că am să pedepsesc casa lui în veci, pentru vina pe care el a știut-o, anume că fiii lui fac nelegiuiri, dar nu i-a înfrânat. 1 Regi, capitolul 3, versetul 13. Acest preot nu neglija educarea copiilor săi, ci le spunea: copiii mei, nu este bună vestea pe care o aud eu. Voi răzvrătiți poporul Domnului. 1 Regi, capitolul 2, versetul 24. De la acesta însă, Dumnezeu cerea mai mult decât o atenționare blândă făcută copiilor săi, adică o râvnă neîncetată arătată spre îndreptarea lor, prin învățarea înfrânării și pedepsirea lor la vremea potrivită. Acest lucru este întărit și de Sfântul Ioan Gură de Aur, care spune: deoarece Eli nu a făcut ce trebuia, l-a ridicat pe Dumnezeu împotriva sa și împotriva fiilor săi, iar cruțându-se pe sine și pe copiii săi, împreună cu ei și-a pierdut și propriul său suflet. Acest preot era un om tare drept înaintea lui Dumnezeu, fiind proroc și îndrumând poporul ales cu înțelepciune, vreme de 12 ani. Acestea toate, însă, nu au putut să-l scape de o sândă, lipsa de grijă pentru copiii săi fiind de neiertat. La înfricoșătoarea judecată, părinții nu vor sta singuri înaintea Domnului, ci împreună cu copiii lor. Astfel, precum Cain a fost întrebat: unde este fratele tău? Tot așa vor fi întrebați și părinții: unde sunt copiii voștri? Atunci se vor mântui mai ales cei care vor putea spune lui Dumnezeu: iată, eu și pruncii pe care mi-a dat Dumnezeu. Evrei, capitolul 2, versetul 13. Sfintele taine, rugăciunea, postul, exemplul de evlavie al părinților, mediul duhovnicesc, lectura duhovnicească, sfințirea locului și prezența părintelui în casa părintească sunt toate mijloace de creștere și educare sănătoasă a copilului. Pentru a aduce roadele mult așteptate, toate acestea trebuiesc împlinite însă din vreme, chiar înainte de a ne da noi seama
de momentul în care copilul receptează în mod satisfăcător lumea din jurul său. Ferirea de lăcomie și fixarea unor mese bine rânduite sunt două lucruri pentru care nu există prea devreme în viața copilului, precum spune Sfântul Teofan Zăvorâtul zicând: copilul trebuie hrănit astfel încât, odată cu dezvoltarea trupului, aducătoare de putere și sănătate, să nu-i aprindem în suflet patima îmbuibării pântecelui. Să nu ne uităm la faptul că este mic, ci chiar din primii ani, să-i potolim trupul atras de păcat și să-l învățăm să-l domine, pentru ca mai apoi, în adolescență, în tinerețe și mai târziu, să stăpânească cu ușurință această necesitate trupească. De alimentația copilului depind mulți factori de mai târziu. Inconștient, pot fi înrădăcinate în copil voluptatea și excesul de mâncare, care sunt două tipuri de lăcomie și sunt înclinații păgubitoare pentru trup și suflet. Programul de masă stabilit nu trebuie încălcat fără un motiv întemeiat. Astfel, copilul învață să nu ceară de mâncare cum i s-a făcut foame, ci să aștepte ora mesei, ceea ce reprezintă primele exerciții de înfrânare a propriilor dorințe. Hrănirea copilului, de cum începe să plângă și apoi de fiecare dată când îi se face foame, îl slăbește atât de mult încât pe viitor nu va mai putea renunța la mâncare decât cu lacrimi. Totodată, el se obișnuiește cu încăpățânarea de a obține ceea ce vrea cu ajutorul lacrimilor. Orele meselor vor fi stabilite după apariția senzației de foame, care diferă pentru fiecare copil, iar mai apoi vor fi ținute zilnic. Astfel, copilul căruia îi este foame nu va face mofturi refuzând mâncarea, ci va mânca orice îi va da părintele său. Dând copilului doar acea mâncare care îi place, îl va face pretențios și plin de patimi. Foamea va rămâne tot timpul cel mai bun bucătar. Apoi, când copiii mai cresc, părinții lor trebuie să le rânduiască postul cu multă înțelepciune. În viața practică bisericească, până la împlinirea vârstei de 7 ani, copiii sunt dezlegați de obligativitatea postului, ei putând mânca de dulce în tot timpul anului. Mai apoi, pentru copiii de până în 12 ani, pravila postului este obligatorie doar în zilele următoare. Toate zilele de miercuri și vineri de peste an, în afară de cele în care se face dezlegare la pește, prima și ultima săptămână din postul Paștelui și din cel al Nașterii Domnului, ultima săptămână din postul Sfinților Apostol Petru și Pavel, cele 2 săptămâni ale postului Adormirii Maicii Domnului, ajunul Crăciunului, 24 decembrie, ajunul Bobotezei, 5 ianuarie, tăierea capului Sfântului Ioan Botezătorul, 29 august, și înălțarea Sfintei Cruci, 14 septembrie. În celelalte zile și săptămâni de post din an, copiii până în 12 ani sunt dezlegați a mânca pește, icre, ouă, lapte și brânză, precum scrie în enciclica Sfântului Sinod din anul 1956. Părinții care doresc să dea copiilor o educație creștină se pierd adesea în fața deciziei pe care trebuie să o ia în privința postului. Astfel, deoarece mulți nu înțeleg modul în care păcatul lucrează în firea omului, ei nu pot recunoaște nevoia postului în viața unui copil. Din această cauză, postirea este amânată până ce copiii vor mai crește. La polul opus, unii părinți impun copiilor un post mult prea serios, de la vârste mult prea mici. Chiar dacă postul nu este cerut copiilor, până la vârsta de 7 ani, părinții sunt datori a insufla acestora bucuria și dorința de a posti cât mai din vreme, iar acest lucru îl pot face mai ales prin postirea lor, pe care copiii o văd și mai apoi o urmează. Fără a impune reguli fixe, care pot naște mari neajunsuri, un copil poate să înceapă să postească de la orice vârstă, cât timp acest lucru survine în mod firesc, fără nicio reținere sau împotrivire. Postul copiilor trebuie să fie neapărat unul bine rânduit, spre a nu se transforma într-un lucru chinuitor și lipsit de rost. Dacă pentru cei mari postul înseamnă mai ales nevoință, pentru cei mici el trebuie să însemne bucurie, deci mâncarea de post pregătită acestora
trebuie să fie gustoasă și atrăgătoare. Totodată, pe lângă partea alimentară, copiilor li se va spune și despre scopul de bază al postului, adică dragostea față de Dumnezeu și bunătatea față de aproapele. Pentru copil, este esențial faptul de a înțelege ce rost are postul. De aceea, părinții sunt datori să înțeleagă, mai întâi ei înșiși, rostul postului și adevărata lui dimensiune în viața creștină, pentru ca mai apoi să poată vorbi copilului despre frumusețea postirii. Doar înțelegând postul ca pe o cale spre Dumnezeu, copilul va privi în chip firesc oprirea de la anumite alimente, rugăciunea, spovedania și Sfânta Împărtășanie. Postul copiilor nu poate fi separat de postul părinților, toată educația creștină pe care o primesc aceștia fiind strâns legată de modul în care părinților înțeleg și trăiesc viața în Hristos. Astfel, când începe postul, acest lucru trebuie să fie resimțit de către toți membrii familiei. Precum în Sfintele Slujbe, la începutul postului, se petrec mai multe schimbări, tot așa, odată cu începerea postului, în viața de familie se cade să aibă loc mai multe rânduieli deosebite, care vor atrage atenția copiilor, întotdeauna încântați de lucrurile noi. Foarte important este ca orice lucru de care este privat copilul în vremea postului să fie înlocuit cu un altul, cel puțin la fel de atrăgător, spre a nu fi respins postul. Spre exemplu, citirea împreună cu copiii a unor noi rugăciuni, deosebite de cele rostite în mod obișnuit, limitarea timpului petrecut la televizor și urmărirea unor filme special alese, pregătirea unor mâncăruri și deserturi de post, însă atrăgătoare, și luarea mesei într-un mod aparte, etc. Copiii trebuie să fie hrăniți bine, iar mâncarea, fie ea și de post, trebuie să fie bine diversificată. Pentru copii, mesele de post trebuie să fie variate, spre a nu simți diferența, și trebuie așezate cu multă bucurie. Este de neconceput forțarea copiilor să se roage, să postească sau să facă alte gesturi de evlavie creștină mai înainte de vreme. Părinții care pretind asemenea lucruri copiilor lor arată că ei înșiși nu înțeleg nimic din rostul și valoarea lucrurilor respective. Printr-o astfel de forțare, copilul ajunge să vadă postul ca pe o pedeapsă, iar nu ca pe o faptă care aduce bucurie în familie. Deși rugăciunea părinților pentru copii este garanția unei educații creștine autentice, care va aduce rod înmulțit, copiii trebuie să fie învățați să postească încă de mici, pentru ca, mai târziu, să nu se simtă împovărați de restricțiile postului. Când copilul îmbrățișează postul încă de mic, împreună cu părinții săi, mai apoi, chiar dacă se va îndepărta de Dumnezeu și va renunța la viața creștină, el se va afla în grija îngerului său păzitor, care îi va aduce aminte de clipele de bucurie curată trăite în familie, pe când toate erau odihnitoare. Asemenea amintiri se pot preface în noi semințe duhovnicești, capabile să îl întoarcă pe cel rătăcit către starea lui cea dintâi, de fiu al lui Dumnezeu. În acest sens, Ava Dorotei ne spune: semințele de virtute nu pot fi distruse.